Opa, Floriane, ce faci? Mă, ce cauți aici? Da. Mereu pe server mi-am făcut o reputație că dau grif, omor și fac orice numai ca să nu cel mai bun player de pe server. Deci atunci când s-a deschis noul server de bug de SMP, știam că totul o să repete. Ce frumos e să începem un nou sezon de bug de SMP, nu așa, dar ce păcat că ai decât un om cu tine. O să vezi pe parcurs că nu e doar un om, stai tu liniștit. Doar un Mai om? mulți. Și la mine o să se întâmple cam la fel, stai calm, mai că plec eu cu George de undeva, dar Da, vedem noi ce Florian, se întâmplă pe parcurs. îți dai seama. Las că vedem noi. Bă? Ai spart borderul. Și înseamnă Florian, că... Stați acolo ok. jos, ia stați acolo Ok, să jos. stai acolo jos. What? Bă, unde Acestul repede. Opa, Floriane. Hai, dă-i încolo, Mă, dă-i încolo. fugi. Aoleu, vezi Eu care să fug, chestplate vezi cu că am torț. chestplate. Bă, dar stai singur, bă. Mamă, dar returns. Nu-i bine. Vezi, îți dă No, aia e într-o parte. Oricum Hai. ajungem să ne întâlnim. Plecați, da, las că ne întâlnim noi. Lasă-i să fugă și Hai. două, vină încoace. O să vedeți voi, o să ne răzbunăm într-o zi. Am găsit un golden apple de acolo. Hai repede să le luăm în Bine. față, să le luăm, poate omorâm mai repede. Băi, zic mai bine să să-i lăsăm să facă iteme și îi omorâm după. putem să facem asta, având în vedere că am și chestplate-ul ăsta mai bun ca ei. După asta, ne-am axat foarte mult pe grind. Luând mâncare, lemn și mergând prin cave-uri. Dar în timp ce exploram un cave, s-a întâmplat asta. S-a aproape full diamond. Ne mai trebuie un pic de... Uite că văd diamante acolo. Vino încoace. Shadow. Ai auzit? Ce? Stai că n-am auzit. Nu eram Ia atent. vină. Opa! Bă, Uite pe cine aveam acolo, Shadow. Opa! Opa, ce s-a întâmplat? Văd că te-ai stacat și tu, Floriane. Eu m-am stacat un pic mai puțin, să zic așa, decât tine. Da. Da? A luminat rău pe aici. Da, îți place? Aici stăm noi, cică. Aici stai tu care va să zic, să văd. Da, dar ce? Eu nu o să aici. Da, păi nu știu cât o să mai stați, zic și eu așa. Ești sigur că nu o să mai stăm așa mult? Da. Ok. A, deja ți-a luat-o la fugă, Shadow. Da? Mamă, vezi cât te urmărește O asta. să iei tu la fugă imediat. Și tu cred că o să iei la fugă. Cu toate astea, George și Florin au reușit să fugă. Iar noi ne-am întors la bază. Mi-ai vezi pe aia? Nu-i vezi nicăieri, Nu, ori cred că nu, au că e plecat destul și de ei. ascuns. Că e văzut și o mâncare aici. Bun, da, trebuie să găsim neapărat pe așa, să știi. Nu vreau să fie nici cu care aproape de baza noastră. Tu ce crezi de chestia asta? Da, nu știu, ar trebui odată să-i găsim. Odată ce-i găsim, e ușor să-i ții sub control. Deci, Bă, și ceva, eu zic să-i căutăm acum. Hai să mergem să-i căutăm. N-am chestia asta pe cap. Hai să-i omorâm o dată și gata. Au luat de departe stau ăștia. Dar știu că încoace trebuie să fie, nu? Pe aici s-au dus când au fugit de noi. Nu te pe aici pe la jungle, da? ok, a fost mai ușor decât am crezut. Chiar da. Stai pe shift să nu te vadă. Nu cred că ne văd. Da, nicio șansă. Hai să le bubuim turnul ăsta. Hai să luăm niște TNT. Avem niște gunpowder acasă. Și am eu sand pe mine. Hai să Da. facem niște TNT. Hai până acasă să luăm TNT-ul și venim. Bun, am 3 TNT-uri. Crezi că e destul? Da, Am și un fire charge. E perfect. Să mergem înapoi spre ei, nu? ar trebui să le lutăm și chesturile înainte. Bun, hai să mergem. Înapoi pe muntele ăsta. Am eu alea 3 TNT-uri. Ce le fac la ăștia. Bun, pune-te pe shift de Vezi aici. dacă mai sunt în bază. Crezi tu că nu mai sunt? Băi, eu NMT-uri nu mai văd, dar... Bă, nu cred că sunt în bază. Hai peste ei oricum. Au aici în jos ceva. Da, ce ca să fie făcut mă unul pe unul? Ia uite ce ca și-a făcut. Ia vină încoace. Ok. Da. Da. Hai să le bubuim, zic, nu? O bază foarte interesantă. Ia vezi, au chesturi ceva? Au chesturi. Au chesturi, ia uite, vină încoace. Verifică-le tu până pun eu TNT-ul sus. Vezi că le pun sus de tot. Ok. Dacă din casă că le bubui. Perfect. Să nu mai aibă nimica. Oh, What? a venit aici! Nu mă mai cred. Florian Ai să fie problemă. așa. Ok. Oleu. Da? Perfect. George, ia vină Da, încoace. deja fugim? Unde fugi, George? Deja fugi, Shadow, a? unde fugi? Treci Unde încoace, fugi tu, George. Shadow, acum? E bug eu? Lasă mă vă E pus bați. apă. Unde fugi tu? Hai că vin și eu pe Altrax, că Shadow s-a urcat în copaci. Da. Zici tu? Deci Zici ești tu? în spate. Ia uite. Opa, Floriane. Ce faci, George? Da, Fugi? da, eu zic să te uiți în spate, că eu cred că te lerg. E o iluzie că fugi. What? Bun, atunci mă duc pe prietenul tău atunci, până fugi tu. What, adică? Hai, Florian. 2v1 e mai ușor, Care nu? și dispar, are și dispar. Floriane, Uai, că- te-a cam lăsat prietenul, Uai, că Floriane. plecat. Da. Cam așa. Opa! Snow powder, Da. da. Foarte bine.
Am și eu water bucket, stai liniștit. Oh, nu. Na, Opa! ia. Opa. Nu mor, tu ține-te după mine aici. Îl lăsa să ia portalul. Da, da, da. Stai că mă duc Bun. eu înainte. Ce să te duci, mă? Nu Tu lasă-i ai portal. întrebarea mea, ce să te duci? Vai, ce bun ești. Nu Oh, mai mult stai să așa fugi, că mi-am Floriane. dat seama. Nu. Opa. Floriane, suntem doi și te-aș bate și singur. Stai liniștit și vino o dată în Da? casă să mori. Dă-mi lootul tău mai repede. Nu mai folosi din el. Că Ia vreau eu pe lăsat. tot. Hai, mai urcă. Hai, știu ce să faci, N-am am cu water ce să dau bucket. după el, nu mai ia săgeți. Da, un water bucket. Și ghiși ce? Urc și după tine. Ok, ce, a? Ok. Da, Ok, am ce căzut. Oh, Opa. Ia Cazi? cazi tu, de Hai fapt. Opa. căzut. Mamă, Florian, nu te las la greu, ia că-l bate eu pe Altrax. A revenit și Sunt George. necazuri. Perfect, Dai, nu? mă. Bă, poate l-ați omorât voi pe Shadow, dar Dar, vă fac pe amândoi singur. Da, liniștit. ce să ne faci? Opa. Ok, ok, ok. Hai, Shadow, vino. Mamă, ce face? Hai, Ce George. și da? Mor, George. Acum, Floriane. Tu ce o să faci? Ah, pui lavă, mă? Nu-ți mai pun nimica. M-am răzgândit. Te-ai răzgândit. Ce să faci acum? O să fugi de mine? E și asta o variantă până la urmă. Mereu o variantă pentru tine, Floriane, mereu. Mereu. Ok, Haide, vină încoace. Opa. Opa, Și unde ai de gând să fugi? în apă. În apă. Ia ține-te după mine dacă poți acum. Mă țin. Uite Ia că mă ține-te. țin. Ia să vedem. M-ai pierdut, a? Se pare că m-ai pierdut, adică... Nu te-am pierdut. Vin după tine. Îți văd Nu- name nu te tag-ul, prea văd. Floriane. Da? Oh, lasă, nu, nu. Și unde sunt acum? Dacă tot ești după mine. Fix? Sub mine. Ce No! faci, Floriane? Oh my god, de ce nu s-a pus blocul? A, de ce nu s-a pus blocul, mă? Ce arunci, mă, pe aici? A, s-a spart buții, Floriane? S-a No! Acum am că chiar ai de gând să fugi, nu? Dacă aș avea și unde? Da, corect. Te-ai băgat singur în trapa asta. Stai că am inversat itemele și nu mai puteam să-ți dau. Da? Oh my god. Bine, What? Unde sunt itemele? Unde s-o fi dus? Fi dus la suprafață oare? Dar n-ar avea logică. Aș și muri, da. Da, s-a dus la suprafață. What? Ok. I mean, e ok pentru mine? Oh, Floriane.